A fost Santa. Hai să vezi. Hai să vezi că a fost Santa aici. Look. Oh my God. Oh my God. Ce poate să fie Santa? Păi nu știu, hai să-l deschidem. Care vrei să deschizi prima dată? You wanna open this or this or this or that? Asta? Ce? Da, te-ai uitat, da, au mâncat oare Santa cookie-ul? Let's see. Look, a băut și din lapte. Uite, uite cum a mușcat de aici din cookie. Did you see that? Da? Ai scris aici, ce să zice? O scris Jade cu ABC. Uite. Pull this one. A scris Santa Jade, că a fost Jade cu minte. There you go. Uh-oh. What is this? Ce-e asta, Jelly? Este Kitty cu avion. Oh, man. Toate. Vrei să vezi ce e asta? Avion. Și Hello Kitty. What's this one? I don't know. Let me open? Yeah. Okay. Do you like this one? Yeah. Yeah? Se mai are Hello Kitty. Și mai are Hello Kitty. Hello Kitty. Păi hai să ți-l deschizi tu, dar ce fac eu? Deschid. This is yours. Oh, oh. What is that? Ce tot e Santa? Princess School. DVD cu Princess School. Oh! It's my new pieces. E nouă Princess School asta, da. We can make princess. Wow. We can fix it with me. Come on, open it. Okay, baby. Ce ai zis la baby? Castle! And castle dancing. We did castle. What's the princess? What? I just see castle. E castle ți-a dus Santa. Oh, man. Do you like this one? And that one? Yeah, that's it. What's this one? Nu știu. Make a phone.
For me. For you. Not for me, just for me. Not for princess, it's for you, yeah. Oh. Pasă butonul. You ready to sing? Es-tu prête à chanter? I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life is plastic, it's fantastic. You can brush my hair and take me everywhere. Barbie nation, new generation. I'm a Barbie girl. Hai, next one. Barbie girl. Acum am Barbie girl. La mami e ciutina, ok? I really do. Ce e asta, mami? Wait, stop. Yeah. Ce e asta? Oh, the doctor. Look at that. Uite, și cu din aia de doctor și are și injecție. And this would Aici. wow. Now in this function, what's in that? Aici. Santa Claus. Santa Claus. Tinkerbell. Tinkerbell. Ce e asta? Cine salea? The Silver Mist. Tinkerbell. Rosetta. Tiara. Iridesa. Yeah. Și ăsta e Vivian. Și ăsta e Fawn. Și Rosetta. Come on, Steve. Anna. O cheamă Iriseta. Yeah. Nu, that's it, că asta e pentru Coco, pentru Owen, nu a dus pentru tu și pentru Ai și Bubu. Astea sunt lui Jade. Yeah. And that's for me. And this is for you too. This is for Owen. I forgot. And for Coco, yeah. Oh man, look at all this. And open this one and this Okay, and this. okay. This working Care and vrei this. prima dată? This. Avionul? Yeah. Ok. Ia să Wow, this. Ia să vedem unde se deschide asta. I the Popstar. Ai de la Popstar. A castle. Castle de la Popstar. Ai vrut una din aia? No. Ai cerut de la... Ai scris la Santa să-ți aducă Mom, casă? I the Oca. Ce? Se Oca avion. Și o care avion. Yeah. Unde? A castle. Acasă? Yeah. Nu spune.